această zi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri, și nu ne duce în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. Tata este îmbrăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Glasul Domnului peste ape strigă grăind, veniți de luați Duhul înțelepciunii, Duhul înțelegerii, Duhul temerii de Dumnezeu, a lui Hristos celui ce s-a arătat. Astăzi firea apelor se sfințește și de trei ori anul și-și oprește curgerea apelor sale, văzând pe stăpânul botezându-se, ca un om mai venit la rău și te câștigă a luat botez de la robul bunule, din mâinile înainte mergătorului, pentru păcatele noastre, iubitorule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, către glasul cel de strigă în pustiu, gătiți calea Domnului, venit ai, Doamne, luat chip de rob, botez cerând, cel ce nu știe de păcat, văzut-o te-au apele și s-au temut, cu tremurătă să înainte mergătorul și a strigat, grăind, cum va lumina veșnicul pe lumină, cum își va pune mâna robul pe stăpânul, sfințește-mă pe mine și apele, Mântuitorule cel ce ai ridicat păcatul lumii, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Către glasul cel ce strigă în pustiu, gătiți calea Domnului, venit ai, Doamne, luat chip de rob, botez în cer, cel ce nu știe de păcat, văzut te-au apele și s-au temut, cu tremură să înainte mergătorul și a strigat, grăind, cum va lumina veșnicul pe lumină, cum își va pune mâna robul pe stăpânul, sfințește-mă pe mine și apele, Mântuitorule cel ce a ridicat păcatul lumii. Înțelepciune din prorocia lui Isaia citire. Să luăm aminte. Acesta zice Domnul, veselește pustiul însetat și să se bucure pustiul, și ca și el plinul să înflorească și vor înflori și se vor bucura pustiile Iordanului, măririle Libanului s-a dat ei și cinstea Carmelului, și poporul meu va vedea slava Domnului și înălțimea lui Dumnezeu. Întăriți-vă mâini slabe și genunchi slăbănoci, mângâiați-vă cei slabi de inimă, cu cugetul întăriți-vă și nu vă temeți, iată Dumnezeul nostru cu judecată răsplătește și va răsplăti, El va veni și ne va mântui pe noi, atunci se vor deschide ochii orbilor și urechile surților și vor auzi, atunci va sări șchiopul ca cerbul și limpede va fi limba gângavului, ca să varsă în pustiu apă și de vârtej de ape în pământ însetat, și vor fi cele fără de apă, bălți și pământul cel însetat, izvor de ape va fi, acolo va fi veselia păsărilor, rocaș de turme de trestie și bălți, acolo va fi cale curată și cale sfântă, și va chema și nu va trece pe acolo nimic necurat, nici va fi acolo cale scurcată
că cei risipiți vor merge pe dânsul și nu se vor rătăci și nu va fi acolo leu, nici fiară cumplită, nici se va sui pe dânsul, nici nu se va afla acolo, ci vor merge pe dânsul cei mântuiți și cei aleși de Domnul și se vor întoarce și vor fi veni în Sion cu veselie și cu bucurie și veselie veșnică va fi peste capul lor, laudă și bucurie și veselie îi va ajunge pe dânsii și va fugi durerea, întristarea și suspinarea. Înțelepciune, Din prorocia de Isaia, să luăm aminte. așa este Domnul cel însemnat în lege slavă, și câți nu aveți argint, mergând cumpărați și mâncați și beți fără de argint și fără de preț, vin și grăsime, pentru cei stăpâniți argintul, nu pentru hrană și osteneala voastră, nu pentru sațiu. Ascultați-mă pe mine și veți mânca cele bune și se va desfăta într-o bunătăți sufletul vostru. Luați aminte cu urechile voastre și urmați căile mele, ascultați-mă pe mine și vă trăi într-o bunătăți sufletul vostru și voi pune vouă lege veșnică cele sfinte a lui David și cele credincioase. Iată mărturie într-un neamuri, l-am dat pe dânsul Domn al cuvățuitor neamurilor. Iată neamurile care nu te știau pe te vor chema și popoarele care nu te cunoșteau, la tine vor alerga. Pentru Domnul Dumnezeul tău și pentru Sfântul Israel, că te-a mărit pe tine, căutați pe Dumnezeu și dacă veți afla, chemați-l și dacă se va apropia de voi, să lase cel nelejuit căile sale și omul cel fără de lege sfaturile sale și să se întoarcă la Domnul și îl va milui și la Dumnezeul vostru, că mult va fi iertate păcatele voastre, că nu sunt sfaturile mele ca sfaturile voastre, nici căile mele nu sunt ca cele ale voastre, grăiește Domnul. Și în ce chip este departe cerul de pământ, așa sunt departe căile mele de căile voastre și cugetele mele de cugetele voastre, că precum se coboară ploaia sau zăpada din cer și nu se mai întoarce până nu adapă pământul și îl face de răsare și rodește și dă sămânță semănătorului și pâine de mâncare, așa va fi și cuvântul meu care de va ieși din gura mea, nu se va întoarce la mine deșert, până nu va plini toate câte am voit și voi spori căile mele și poruncele mele, că într-o veselie vă veți veseli și într-o bucurie vă veți învăța